Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la al 5-lea meu episod. Eu sunt aici cu Adi, spune salut! Salut! Și astăzi facem un episod foarte special cu Pick Crafter. Este un joc interesant. Eu v-aș sugera să vi-l instalați, dar dacă voi nu vreți, nu-l instalați. Eu am un târnăcop de piatră, știu că nu e bun, dar la jocul ăsta este bunicel. Și uitați cât am pix, stați să adun. Bun. Și aici, uitați, am și magie. Și aici am și multe obiecte de făcut. Trebuie să fac multe, dar mai întâi să fac sepia. Și mergem pe lumea prima. Știu, înainte eram pe lumea prima, dar acum o să trec și la lumea patra. Și eu fac aici episodul tocmai din plaja Ciuperca. Am fost în apă, e foarte super. Aproape. Da, aproape. Și e bună de scăldat. Noi acum mergem și uitați, asta e puterea focului. Adică dacă îmi pică mie, îmi enchantează târnăcopul până devine foc. Și pot să fac și asta, pot să dau și din târnăcop. Dar mie mai mult îmi place să apăs. Și episodul de astăzi va fi unic, special pentru voi, cei care vă uitați. Și ăsta e primul meu episod de gaming, dacă ați observat. Că eu am făcut doar 4 episoade de vlog. Și sper să vă abonați la mine. Și mi-a venit focul, acum trebuie să fac din... trebuie să și apăs, dar și să fac din târnăcop. Și a dispărut. Și aici nu doar că sparg, dar mai fac și iteme. De exemplu, cum ar fi blocuri de gheață sau alte chestii minunate și interesante din Minecraft. Am și Minecraft, dar să vă spun de acum, o să fac un episod și cu Minecraft. Dar o să fac și cu un joc care este special. Îmi place jocul acela. Se numește Zombieville 2. Este cu zombie, acolo poți să conduci și mașini. Bine, eu mi-am instalat de pe Mediafire, dar din păcate este cu hack. Și asta nu-mi place. Dar nu e cinstit să faci cu hack, deci așa că eu am șters hack-ul și acum am altă versiune. Dar mai bună și fără hack. Dar eu joc acest joc de un an și ceva și am foarte mulți bani. Am 9900, da, să nu credeți că am avut cu 9999. Și oricum, vă mai zic niște sugestii, să vă abonați la ProSkiller 360, dar ca am ceva, nu știu, este un prieten de-al meu, să vă abonați și la I am Cos IB și să vă abonați și la Boyman. Și cam atât cu episodul din această zi. Și eu vă sugera să vă instalați jocuri super, cum ar fi Minecraft, dar și Terraria dacă vă place. Bun, la revedere! Pa!